Salutare tuturor, eu sunt Ice și bine v-am găsit la un nou tutorial de pe serverul No Limit România. În acest tutorial am să vă prezint cum să faceți jobul de stivuitorist, care este situat la 100 de ore. Prima dată apăsați capa, vă duceți jos la GPS, jos la categoria de joburi, căutați jobul stivuitorist, apăsați Enter pe el și o să vi se pună un GPS fix aici, în această locație, la 313 pe autostradă. Tot ce este nevoie să faceți, veniți aici la această ușă, apăsați tasta ei, vi se va deschide acest pop-up, apăsați angajează-te și o să vi se dea acest forklift. Jobul funcționează pe skill level, adică cu cât ai skill level-ul mai mare, cu atât faci mai mulți bani. Și tot ce aveți de făcut voi acum este să vă uitați pe hartă, așa aveți o cutie albastră pe hartă, un checkpoint cu cutie albastră, vă duceți la acea cutie albastră și o ridicați pe forklift. După aia o să vă apară să o duceți la depozit. Veniți lângă cutie, o să apară un checkpoint albastru și pe ea. Cu ajutorul tastelor de pe numpad, lăsați forkliftul jos, în așa fel încât să încăpeți sub cutie, apoi o ridicați, vă întoarceți înapoi, ca să duceți paletul cu cutii și v-ați primi bănuții. Veniți aici la checkpoint, așteptați să se descarce paletul și, după cum vedeți în stânga, ați primit bănuții pentru ce ați făcut și mai aveți 197 de taskuri. În continuare, o faceți jobul ăsta de câte ori vreți, vă duceți la următorul palet și tot așa. Acesta a fost tutorialul, eu am fost Ice, o să aveți acum pe ecran toate rețelele noastre de socializare, cât și în descriere, pentru a vă fi mai ușor să le accesați. Tot în descriere o să aveți și Discordul nostru, pentru a vă alătura comunității la un roleplay fără limite. Salut!